Etapa de planificare reprezintă momentul în care ideea generală a proiectului are deja un contur bine definit, urmând a fi stabilite detalii cu privire la ce trebuie făcut, când, cum, ce resurse sunt necesare, care este bugetul, cine și ce responsabilități va avea, cum se va face promovarea și cine sunt partenerii care ne vor sprijini pe parcurs. În acest episod vom afla cum putem să stabilim cauzele și efectele unei nevoi sau a unei resurse insuficient valorizate din comunitatea noastră. Pentru a face acest lucru, cel mai simplu și mai util instrument este copacul problemă. Desenați pe o coală de flipchart un copac, trunchi, rădăcini, crengi. Acesta este copacul problemă. Notați pe tulpină nevoia sau resursa de valorificat aleasă în etapa de luare a deciziei. Reflectați asupra cauzelor care au contribuit la apariția problemei respective. Ce stă la baza problemei? De unde provine? Ce factori îi permit încă să continue? Notați toate aceste idei la rădăcina copacului. Reflectați și cu privire la efectele problemei. Care sunt urmările? Ce efecte negative pot surveni dacă aceasta nu se soluționează? Notați-le pe frunze. Felicitări! Prin acest proces ați reușit să listați toate motivele care justifică realizarea unui proiect pe acest subiect. Justificarea proiectului este un pas important, atât pentru a înțelege în profunzime ideea de proiect aleasă, cât și pentru a convinge alte persoane, finanțatori, parteneri, cu privire la necesitatea de a investi resurse. Următorul pas în conceperea proiectului este trecerea de la problemă la soluție, dezvoltând astfel planul de implementare. Primul pas reprezintă clarificarea scopului proiectului și folosim pentru asta copacul soluțiilor. Desenați pe o nouă coală de flipchart un copac. Scopul proiectului reprezintă declarația voastră de acțiune. Ce anume veți realiza prin acest proiect? Scopul trebuie să fie clar, ușor de înțeles și să descrie pe scurt elementul de învățare și cel de serviciu. Puteți începe formularea scopului astfel. Iată un exemplu. Prin acest proiect vom cerceta impactul dispariției arborilor asupra mediului și a oamenilor și vom organiza un eveniment de plantare de copaci într-un parc din oraș. Odată formulat scopul, puteți să-l notați pe trunchiul copacului soluțiilor. Acum este timpul să stabiliți ce anume va rezulta în urma implementării proiectului. Care sunt roadele muncii voastre? În dreptul frunzelor copacului, notați toate rezultatele așteptate. Ce va rămâne în urma aventurilor acestui proiect? Cum vreți să arate comunitatea după implementare? Ce să fie schimbat la comunitate? În jurul ei? Cine va beneficia de aceste schimbări? Fiți specifici, dați numere concrete și realiste. De exemplu, la finalul proiectului, noi vom crea o broșură în care să documentăm efectele negative ale tăierii masive de copaci și vom planta 100 de copaci. Ca urmare, cei 20.000 de locuitori ai cartierului vor avea un spațiu verde în care să își petreacă timpul liber. Acum mai trebuie doar să vă gândiți care sunt etapele sau activitățile mari ce trebuie realizate pentru a ajunge la atingerea scopului. Ele se notează la rădăcina copacului soluțiilor. De exemplu, pentru a atinge scopul proiectului nostru, noi vom realiza un studiu de caz în orașul nostru despre efectele tăierii copacilor. Vom implica 25 de elevi de școală primară în plantarea copacilor și vom convinge primăria să planteze un copac pentru fiecare copil nou născut la noi în oraș. Acum încercați și voi! Până în acest punct aveți deja o idee clară legată de cum va arăta proiectul vostru, însă succesul unui proiect stă în detalii. În acest capitol ne vom ocupa de planificarea activităților în timp, a resurselor și împărțirea responsabilităților în echipa de proiect. Planul se realizează sub forma unui tabel, în cadrul căruia pe axa verticală sunt trecute toate activitățile proiectului, iar pe axa orizontală sunt trecute resursele necesare, persoanele responsabile pentru diferite sarcini și perioadele de timp când se vor desfășura respectivele activități. Ce presupune fiecare? Activitățile sunt desprinse din etapele proiectului identificate în capitolul anterior. De exemplu, pentru a implica cei 25 de elevi de școală primară în plantarea celor 100 de copaci în parcul din oraș, trebuie să cerem acordul primăriei, să achiziționăm cei 100 de copaci, să obținem uneltele necesare pentru plantare și să informăm elevii despre cum se plantează corect un copac.
Resursele sunt tot ceea ce ne trebuie pentru a realiza proiectul. Iată o listă: număr de persoane implicate în proiect, spațiul de lucru la proiect și cel de implementare, aprobări, materiale consumabile sau bani pentru acestea, număr de voluntari, bani pentru transport, telefon, taxe și lista poate continua. Realizați o astfel de listă aplicabilă proiectului vostru pentru fiecare activitate în parte. Persoanele responsabile sunt membrii ai echipei de proiect care pot și doresc să contribuie la realizarea unei activități. Fiți curajoși și alegeți activități care să vă provoace, dar și să vă ajute să vă îndepliniți obiectivele de învățare. Timpul de realizare se trece în dreptul fiecărei activități, astfel încât să fie ușor de urmărit până când trebuie finalizată o acțiune. La final veți avea un plan care se construiește ușor, oferă claritate și cuprinde de obicei într-o singură pagină ordinea în executarea sarcinilor. Alcătuirea bugetului poate fi o sarcină complicată, însă, în funcție de experiența grupului și cerințele finanțatorului, pot fi utilizate modele de buget mai simple sau mai complexe. Ce este bugetul unui proiect? O balanță, ca acelea pe care le-ați văzut la piață sau în farmacie, cu două talere. Pe un taler stau cheltuielile și pe altul stau veniturile. Cheltuielile însumează toți banii de care aveți nevoie pentru a plăti contravaloarea orelor de muncă, materialelor și serviciilor necesare realizării proiectului. Pe baza planului de activități, faceți o listă cu 4 coloane: activități, resurse necesare, cât costă și valoarea totală. Veniturile sunt de fapt banii primiți sau contravaloarea lor sub formă de bunuri oferite sau ore de muncă donate de cineva pentru proiectul vostru. Cum poți să obține aceste venituri? Ai putea să-i obții prin donație directă de bani, prin vânzarea unor bunuri sau servicii realizate de voi sau alții, convingând oamenii să se alăture ca voluntari în proiect, să doneze bunuri sau să presteze servicii gratuit. Adăugați o nouă coloană în tabelul de buget. În principiu, balanța trebuie să fie în echilibru. Uneori poate să fie înclinată spre venituri, ceea ce înseamnă că mai aveți bani sau produse nefolosite și puteți să le utilizați în alt proiect. Alteori poate să fie înclinată spre cheltuieli. În această situație, s-ar putea să fie nevoie să găsiți soluții pentru a putea să finalizați cu bine proiectul. Mult succes!